Cazuri nerezolvate din România. În 2019, Alexandra Măceșanu a luat o mașină la ocazie. Ghinionul ei a fost că în acea mașină se afla Gheorghe Dincă, un criminal. Cu puțin timp înainte, el răpise și ucisese o altă fată, Luiza Melencu, totul luat la ocazie. Gheorghe a plecat până la magazin, iar Alexandra rămăsese singură în casa lui. Într-un moment de neatenție al agresorului, Alexandra a găsit un telefon și o carte de vizită. A sunat la 112 și a cerut ajutor. 112, ce urgență aveți? Alo? Bună ziua! Bună ziua! Vreau și în legătură cu poliția. Da. Ce s-a întâmplat? Doamnă, vă numiți? sunt domnișoara, am 15 ani și ieri am fost sechestrată de către un domn. Cum te cheamă? Măceșanu Alexandra, vă rog, veniți repede, nu știu unde sunt. Cum adică nu știi unde ești? În ce localitate te afli? În Caracal, m-a dus în Caracal, dar nu știu unde exact. Autoritățile au ajuns la casa lui Dincă, dar au decis să nu intre imediat. Asta se întâmpla când Alexandra încă era în locuință. Această decizie a șocat și a revoltat o țară întreagă. Mai târziu, Dincă a spus că Alexandra nu a fost ucisă, ci că ar fi fost trimisă într-o rețea de trafic de persoane din afară. Până azi, nimeni nu știe sigur ce s-a întâmplat cu Alexandra.